Băi, nu poți să dau voi. Nu-ți spune, dar nici să suport. Eu te-am condamnat, eu te-i botez. Pe ăla, eu te-am luat, eu te-am luat. Lasă pe care mă cunosc, care mă blochează. Băi, dar ce cu plasma aia care vorbesc ăștia? Eu mi-am luat. Ca să fac cântarea lui frumoasă. Să vadă cum e... Ia băi, acompaniază-le! Nu, măi, că dacă nu spune tu ceva, nu mă sunt mergine, dai seama. Ai vă plasmă de vândut? Eu mi-am luat ceva frumos, plăcut și norocos. Tu cu 20 ai dat-o, el cu 80 a vândat-o. A vândat-o! Tu mi-ai dat-o în Anglia, eu am dat-o în România. Păi că asta e șmecherul. Eu zi știi? Una iarbă și e bună. Am plasma mea, Mă sună cineva din genul. Plasma mea? De la 2 zbor. Nu-i problemă. Dar n-a context. Sunt câteva păsărele, doamne. Bă, Cătălin, dar s-a ajutat. Familia ta și copiii de La fel, doamne. Sună-mă, o da fi. O fete te mi-a cresc și moartă. Avem și moartă. Bă, de crezi că e plasma e. Le-am la canal cât de trinche. Știu, la pămisele de gata animajar. Hai sus canal la o da fi. Știu, mă, 50 de franci pe la. O da fi, canal animajar. Dază-le care este cât cu tonul de franci. Ce jai de el? Mi-a dat tu biși franci. Hai, Videș. Hai la Evideș. Las eu, geapta căr și arma de friză. Bă, dar fi! Bă, dar fi! Dar stai bine când e de plază. Nici el te miră, bă, ce bă, Da, mergi, până la urmă. ce fac plază, nici el perfect. Hai, te-ai luat manul ceea ce... Hai, Bagi macină de Aia, paun. măcar s-ar dea la conte. Asta n-am vorbit că Dea o e de curva de la... Asta dar nici nu ne ajută să ne asculte. Dai purul e de la lat ca de la plasmă. E crezi? Loc de trai? Mie nu mă știu de la șucat de loc de trai. Loc de trai. Nu înțelegi de Loc de trai. Nu te românește. Loc de bună ziua, loc de trai. Nu înțelegi lumea multă și proastă și cunositele noastre care se dă loc de trai. Bă, nene, dați-mi eu loc de bună ziua. Loc de bună ziua, băi. Băi, din toate florile din lume. Ei, care n-are piara lui și în pușcul de mort. Asta îmi place la el. Vezi că vine De idul. fapt nimic, de fapt totul. Păi talentul că vine idul. Pune o melodie, frate, că te-a lăsat nevastă. Din toate florile din Dar nu, lume. M-a lăsat, Nevastă. Dorești că să te... m-a lăsat nevastă și mi-am găsit un bărbat, sau cum? L-ai făcut bulangiu pe om, sau nu? Nu, m-am făcut eu singur pentru tine, Furtună. Hai zi o melodie, zi ce te doare, Din Furtună. toate florile din lume. Dar cum ai pus vina acolo? Nu eu. Dar e bine așa. Din toate florile din lume. Permite-l luxul ăsta, că mă mă dar nu e. M-ai Hai. terorizat niciodată. Doamne, dacă Oare dacă nu e intenționat, Doamne, aplicat. dacă nu furai tu din buzunare, cine dracu mai fura? Ești dracu. Și eu? Ei, ai făctură, da. Făctură să filme. Nu l-o să. Care? Nu știu? Nu, nu știu, nu. Ascultă-mă puțin, trebuie să schimbăm Am lăsat asta. dubie. Schimbând subiectul, să nu ne aduc aminte de Ștefan cel Mare. Nu mă gândeam să moară copiii mei la ultime 2000 cai de acolo, din Tăpăverul lor, ce O să ne făcut cu noi. A pus la pe cum, de merul la șia. Oracolul, De merul la șia. Eu am fost cu ea. Băi, Barbie, Canamachiosas, casa care ai lucrare, Irenel, ai furtună, ai mândezu, ai geamă. Băi, Barbie, Iberelie machiri de pendia. Două, trei zile continuu să moare copiii mei. A plecat la Bacău, Gaureu, cu acolo, Gheorghiță, de nu i-am acolo, face spate. de aici, de încolo, uite ajung, Într-o punct zicea că, dom'le, ai ce-ți bani, facem plată. Și când acolo era aia de la țară, Mă, nene, proba. fiecare se recunoască. Mă, nene, Și cade jos. să spui da.
Bă, nene, că la poți Atunci din ăla eu ce să zic? spun, nu, bă, zic, nu, nene. Sau orice. Bă, nene, mă lași în față, Eu dau după un de mic cum cu ai tine. zis. Ce? Nu vreau să vorbesc E cu ca mă, degeaba vorbesc cu din mă, ați scris bani să facă plată. De la pitocul și la sau Da, un de micuță. Și aia era monstra, cum ar veni. Și tot de la noi era. Dar cum te Știi cheamă, tu. că mereu ești? Eu nu iau Ești cu buletinul în mână, nu știi. Păi și aduce aminte acum. Mai du-te, măi, cu 2 lei estimație, nu dați să moare copilul dacă ți se face. Au un gălețe, Maria. Aoleu. Nu, ați văzut Dar gălețe, ce nu vrei să dați mi-am zis? Nu ești frumoasă, mă. Mă, să moare Vrei să-mi băiatul arăți meu. poza când erai tinerică? Băiatul meu să moară. Băiatul meu să moară. Și nepoții mei să moară. Și e Matea Străia. Sărea, Te-am spus de la Berlin, de pe Casa 3. Halo, te-am văzut la știri cu geams. Halo, Deloitte, te disfaceloite, pas, mic, card, mic. Da, zic da. Moare, e Mata, ți-am zis, te-am spune că anunțat. Da, Fredei de la ea. nu a primit un mesaj, băi. Măi, vorbesc din Ia mesaj. atât. Uite, uite. Uite, eu Dita, te dita suportul, dormi, dar asta duce să cât Uite, le-ai pe meu, frate. uite! Uite-l pe Hai, meu. gata! Nici bișnuț că n-ai bani, frate. Uite-l pe meu. Bă, să Am trimis un mesaj, trebuie să nu vorbi ele, dă-te, dă 5 că dacă Bă, nu vorbi la Botoșa să moară. Să moare popii mei, nu vorbi cum vorbi. Băi, cum vorbi cu mine la bine. Și vrei, Bă, să pleacă, nu se mă, lasă. de-aia. Adică ce mă zic că era țărană, ce? Ești, bă, bă. Hai, bă, bine. Te lasă. Eu cer mii de condoleanțe. Numai nici alea avem parte în ultima vreme. Dita, i-a scris da. Să mori până aici. Dor, da? Cumva, dor, Da, dor, da, dacă... m-a strigat pe mine cineva, știi? Hai sus, zic nu-s aici, zice bine. De-aia după aia și-a dat seama, că nu ești acolo, zic nu.